Bine că ați venit și voi, nu vreau să umblu așa rătăcită. Sunt aici într-o vâlcea, numită Râmnicu Vâlcea. Râmnicu Vâlcea. Se pune accentul pe I. Și aș vrea să pun accentul pe cafea astăzi. Vreau să caut, pentru că am auzit că aici există un loc cu cafea cu un gust nemaipomenit, ca în Anglia. Dar până una alta vedem că la second hand este, vedeți, să nu vă loviți, este trafic, lumea a venit să caute probabil diverse, unii stau de vorbă, mai cu măști, mai fără. Piața centrală, ăsta ar fi punctul de reper. Uitați ce clădire aici! Din 1909. Ce clădire e asta? Ce clădire e asta? Avem... E un plafar aici. Aici e o piață? Fiți amabile, e piață. E hală. Cu ce? Cu carne? De toate, carne, brânză. Aha, nu caut. Și cafea? Unde găsim cafea? Și că e o cafea foarte bună. Hai să beți? Da. Păi uitați acolo, bancomate de la, cum le zice. Nu, la bancomat. Mulțumim. De la tonomat să n-aud. Nu vreau de la tonomat. Mai întrebăm pe aici. Uitați aici această îmbinare de nou cu vechi. Această statornicie a chioșcurilor de ziare. Mai sunt ziare? Mai există ziare? Totul e varză. Eu așa știu, că nu mai sunt ziare. Mai mult integrame, mai multe. Păr Napoca. Păr. Dom'le, cine are părul așa? Ah, e păr și prun. Și Stanley. Ăsta e păr românesc. Napoca. Și ăsta Stanley e mai... Stanley cu Branley. Mi-aș lua un păr. Ea nu se știe. Și măr. Măr Florina. Știți unde găsim niște cafea bună? Aici, uitați asta aici. Aha. La parter. Uite, ne-a auzit această domnișoară și ne arată unde. Acolo? Acolo. Magazinul de cafea. Uite că ne-a și zis doamna cu varza. Așa, bună ziua! Proaspăt prăjită, cafea Togo. Togo! Așa, da. Și cum se numește? Magazinul de cafea. Magazinul de cafea. Bună! Eu uite cum... Noi n-am mai văzut de mult în Londra. Așa, domnule, că era cafea ca în Londra. Așa s-a auzit că e în Râmnicu Vâlcea o cafea nemaipomenită. Exact. Și le-am învârtit pe aici pe la hală. Și nu ați găsit. Și e chiar ca în Londra. E mai bună. Acum, E mai bună în acum. România. Păi normal, că altfel e cu aerul ăsta, cu ventilatorul ăsta. Încercăm să un magazin foarte micuț. Am vrut să aducem o cafea de specialitate pentru iubitorii de cafea să vină să savureze o cafea și de asemenea să poată și guste. Eu l-am întâlnit pe Daniel la Londra. Dacă nu aveam tot așa un magazin. Cineva mi-a recomandat, vezi că este acolo un magazin, prăjește cafeaua, aduce de peste tot, tot așa e și acum? Da. Hai să vedem, hai să vedem. Mamă, ca în reportajele alea englezești, vedeți? Exact, da. Este Hello. foarte micuț locul. Andreea este soția mea. Andreea, ne bucurăm încă o dată. Da. Deci Daniel și Andreea și... Da. Când ați venit în România? Anul acesta. Anul ăsta? Da. De ce? De pandemie? Nu, deci eu am venit anul trecut, cumva înainte cu fetița, iar Dani a venit la începutul Decembrie, anului, da. De cândva. Vrem să petrecem mai mult timp cu familia. Da. Vreau să ne mărim și familia noastră cândva. Să vă trăiască! Și am zis să fim acasă mai aproape. Stai mă, și acolo nu mergea treaba bine? Păi da, foarte bine. Mergea, nu? Cafeneaua este acolo. Zi tu unde era, la Shepherd's În Bush. Shepherd's Bush, în zona 2, lângă Westfield, cafeneaua merge în continuare, cei de acolo vând cafeaua noastră. Tu ai legătură în continuare. Deci tot o cafea bună. Așa îmi place românii peste tot, să ne împânzim, să le dăm cafea. Adevărul că aici avem plantații bune de cafea Da, în România. Și astea trebuie împrăștiate peste tot. Da, exact. Deci aici avem mai multe varietăți de cafea, unde Așa. care vor să cumpere cafea, o putem măcina și pe loc.
De ori cumpără boabe sau măciucă Exact pe așa am loc. făcut și atunci un live. Da, da, da. Și era Etiopia, Brazilia, Exact. Honduras. Și avem acum aceleași blenduri, pentru că au fost făcute după rețete italiene, dar am vrut să ne punem și amprenta noastră ca și prăjitorie. Și atunci să fie cumva de single origin, de origine... Pasionați în continuare, la fel. Afaceri de familie. Cum la e, fel. domnule, pasiunea asta să nu se stingă? Este foarte bine, adică dacă faci ceea ce îți place și întotdeauna faci cu plăcere, nu simți că muncești. Și atunci tot vine de la sine. Vorbești cu clienți, găsești oameni noi, întâlnești pe cineva și pasionat de ca tine și... Și vâlcenii cum v-au primit? Ca pe niște străini? Nu, pe Ia uite, au venit englezii. Nu, că v-am născut în Râmnicu Vâlcea, adică suntem de aici. Ha, de aia Da. Mă gândeam de ce n-ați venit în București. Păi noi ce facem? Noi bucureșteni. Sunt și București cafenele și sunt și... Sunt, dar nu sunt așa. Ce aveți voi și n-au ei? Ce avem noi, cred că mai multă pasiune. Că... Mai multă pasiune decât bucureștenii? Băi, eu știu câțiva, uite, numai pe... Un grup deja știu care sunt, e plin de oameni pasionați și în București. Și de ce vă numiți Arbusto și nu The Tree? Pentru că Rambly? ne-am gândit să fie un nume, să nu fie un nume comun, că vine de la Arabica Robusta, cele două tipuri de cafea. Stăteam într-o seară și ne-am gândit cum să ne punem cumva amprenta noastră pe ceea ce facem. Și am zis ce să punem Arbusto, Arabica Robusta, Coffee Roast, adică prăjitoria de cafea. Mă gândesc cum o să-l cheme pe băiețelul vostru, dacă așa vă gândiți. Avem mai multe. Daniel? Andreea. Cu Andreea? Este băiețel, da, și... Andreiel. Andreiel. Și aici pac și nu mai angajați? Da, avem 3 săptămâni de când am deschis aici 3 locația. săptămâni. Avem Mamă. o prăjitorie în Prezoi, în județul Vâlcea, unde prăjesc cafeaua și o trimitem și în Londra sau o vindem online pe cafeaprăjită.ro. Avem un domeniu unde lumea poate să intre, să cumpere site, să Păi, cumpere cafea. Hai să le exemplificăm așa cu o cafeluță, Cum să nu, normal. după care plecăm Avem... și vă lăsăm că se face coadă. Cine vrea să bea o cafea? Sau ce Vreți să beți cafea? Vreți să beți cafea? Cine vrea să bea o cafea? Toată lumea vrea. Un espresso sau latte? Un espresso. Pe Daniel mi l-a recomandat tot o româncă din Londra, Mariana Gordan. Mariana, uite unde a ajuns Daniel, vezi? Dacă l-ai promovat. A ajuns în România, în sfârșit. În sfârșit s-a întors acasă. Înapoi în România, exact, da. Și chiar așa vă era dor De țară? de ai voștri? Nu neapărat, dar v-am zis, să fim aproape de familie și să fim... Sprijiniți Da, altfel? exact, altfel cred. Și acum a venit și pandemia și ne-am gândit că... Una peste alta, tot acasă e mai bine. Exact. Când bei o cafea la tine acasă, parcă Nu? Altfel. e altceva. Noi ne retragem, bem cafeluța, mai stăm de vorbă, dar voi țineți minte, când veniți în Râmnicu Vâlcea, un popas la acești... Cum? Piața Centrală. Piața Centrală, lângă hală, Latin America se îmbină cu România. Nu, lasă-o jos. Aici costă mult? Cât costă? Foarte puțin. Deci nu ciuguliți așa, ci veniți, plătiți și savurați. Ia dă o clipă și zi la revedere. La revedere Doar și să, vă să se așteptăm. vadă un pic fața. Exact, la vedere și vă așteptăm la o cafea. Noi eram. Nu eram. da. Andreea, vino și tu. Un pic, cu mască. Gata. Cafea bună. O zi bună. Și cafea.